Când citești Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus, parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înălța spre cer privirea, dornic pironind văzduhul, până ploapele căzură peste ochii puni, iar Duhul, dezlegat, porni în grabă, jos în închisoarea morții, în șeol, să frângă în două pentru ai săi zăvorul porții. Și te înalți apoi cu gândul în Eden și vezi în zare o cetate de lumină cu oștiri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte de cleștar dintr-o bucată, heruvim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zorii peste floarea primăverii. Dar deodată, din trompete, dau un lung semnal străjerii. Da, departe, printre stele, ca un fulger neîntrerupt, un convoi străbate largul bolților de dedesubt. Și curând, de cântec falnic, cerul cerului împlându-l, iată-i, cete după cete, ca noștiri ținându-și rândul, vin în haine de lumină și se înalță ca un stol, zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Ispăvit de supedeapsă, vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avram. Iată, Isaac și Iacov smulși din lanțurile grele, Iosif ca o stea sclipește între 11 stele, Moise ușurat de greul lespezilor din Horeb, Iosua-i stă la dreapta, iar la stânga e Caleb. Gedeon privind cetatea și oștirea fără număr, și Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. David, fericit să uite de păcatele iertate, Solomon și toți urmașii casei binecuvântate, toți profeții și martirii ce-au murit frângându-și dorul, de la nepătatul Abel la Ioan Botezătorul. Iar în fața tuturora, ce luceafăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios, e Iisus, purtând pe frunte diadema de lumini, cu aceea simplitate cum purtase crengi de spini. E Iisus, cu mâini întinse într-un gest de raze nins, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă dintr-un singur alb cleștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până în bolți un glas răsună larg ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne, iată împăratul slavei. Cine-i împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros grumaz. Și târziu, când paradisul s-a închis cu vuiet lin, printre stele către poartă vine încet un biet străin. Ochii lui sunt plini de frică, par un frunte, fața subtă. Peste trupul plin de sânge poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu? Îi spune unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întreabă, iscodind cu ochi severi. Eu, răspunse încet străinul, copleșit de un oftat, sunt un păcătos din lume. Nu știu să fi fost păcat să nu-l fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit. De copil m-a prins o vrajă de păcat și de cuțit. Mă țineam ascuns în peșteri și pândeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați. Mi luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zori pe o vale între brusturi și cucute.
La altare n-am dus jertfă, nici o mierlă de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimica sfânt. O putere, un balaur îmi da brânz să beau, să prad. Vai, destul, vorbi străjerul, locul tău e acolo în iad. Și cu mâna lui întinsă îi arătă în jos sub cer. Într-o gură de întuneric, flăcări vii într-un crater. Se uită îngrozit străinul, iar apoi încet șopti. Da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, osândind fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit pe lemnul crucii, am văzut hulit de gloată un profet murind alături. Ba, mai mult ca un profet, nu era un om din lume, ci sub fruntea-i de nămet îi plutea în ochi o pace și o dumnezeire în grai. El mi-a spus privindu-mi fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum am o întrebare, un cuvânt mai am de spus, dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici acel Iisus? O, Iisus e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține, dar de ce ți-acoperi fața hohotind sau plângi străine? Rogu-te, o vorbă numai, nu știu cum să-mi spun amarul, dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îi vorbește în prag. Îl privește lung tâlharul, pașii înapoi se trag. E Iisus, acest arhanghel în veșminte sclipitoare, părul nu-i al lui, nici brâul, nici cămașa de ninsoare, dar privirea blândă, ochii, el e și-a căzut grămadă. Cum? Dar cine-l ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și-n zdrențe, sunt și-și frânse vorba-n dinți. Eu în haine de lumină, eu tâlharul printre sfinți. Și luându-l blând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l cuprindă harul, nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința, unul singur nu se iartă niciodată necredința. Amin.